bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Slatircoglu trecea printr-unul dintre cele mai speciale și delicate momente din viața ei. Emoția de a avea o viață nouă care crește în ea a umplut-o de speranță, dar și de o sensibilitate extremă. Ea plănuise să trăiască această etapă cu seninătate, înconjurată de dragoste și grijă, într-un mediu calm care să-i protejeze atât sănătatea, cât și cea a bebelușului. Cu toate acestea, vestea că Halil Ibrahim fusese internat în spital a căzut ca un fulger din albastru în mijlocul acelui calm. Totul s-a schimbat de la un moment la altul și, odată cu el, s-a schimbat și starea ei emoțională. Halil Ibrahim, marea ei iubire, partenerul ei de viață și acum viitor tată, începuse să se simtă rău în urmă cu câteva zile. La început, Slatircoglu nu a vrut să se alarmeze, convinsă că este o boală minoră, poate ceva temporar. Dar, pe măsură ce a văzut starea lui înrăutățindu-se, îngrijorarea a început să-i mănânce liniștea sufletească. În cele din urmă, când a fost admis, întreaga lume a lui Slatircoglu a fost zguduită. Își dorea să fie alături de el în fiecare clipă, dar trebuia să aibă grijă și de bunăstarea bebelușului. Anxietatea a început să se instaleze în corpul ei, fără să-i ceară permisiunea. Nu dormea bine, abia mânca, iar mintea îi era prinsă într-un vârtej de gânduri întunecate. Voia să fie cu Halil Ibrahim, să-l țină de mână, să-i șoptească cuvinte de mângâiere așa cum făcuse de atâtea ori cu ea. Dar, în același timp, știa că orice dezechilibru ar putea afecta creatura pe care o purta în pântece. Era ruptă între rolul ei de femeie iubitoare și cel de viitoare mamă protectoare. Medicii au insistat să aibă grijă de tensiunea arterială, de odihnă, de alimentație. Dar cum ai putea să o faci când inima ta era într-o cameră de spital, legată de partenerul tău prin fire invizibile de dragoste și îngrijorare? În ciuda eforturilor sale, corpul său a început să dea semne de epuizare. Amețelile, oboseala extremă și lipsa de energie au devenit constante. Cei din jurul lui au început să observe acest lucru cu o îngrijorare crescândă. Atunci, fără alte avertismente, Slatircoglu s-a prăbușit. Într-o zi, pur și simplu nu s-a putut ridica. Familia ei alarmată a dus-o de urgență la spital, unde au confirmat că a ajuns într-un punct periculos de slăbiciune. Corpul ei cerea odihnă, protecție, o pauză necesară pe care nu-și o permisese. Deși bebelușul era în siguranță, era esențial să-și revină fizic și emoțional. Era clar că avea nevoie de ajutor. În acel moment delicat, familia lui Halil Ibrahim s-a dedicat complet ei. Fără ezitare, au mers la spital, l-au luat de mână și au oferit un sprijin sincer și cald. Deși erau îngrijorați și de Halil Ibrahim, au înțeles că Slatircoglu era acum o parte inseparabilă a nucleului lor și că bunăstarea lui era, de asemenea, o prioritate. Cu cuvinte blânde și o prezență constantă, au început să reconstruiască un spațiu de ținere în jurul ei. Slatircoglu, printre lacrimi, și-a permis să fie îngrijită pentru prima dată după mult timp. În zilele care au urmat, medicii au cerut odihnă completă. Fără stres, fără surprize, doar liniște, dragoste și echilibru. Deși la început a fost greu să accepte că nu poate face nimic pentru Halil Ibrahim în acel moment, treptat și-a dat seama că a avea grijă de ea